Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Elena Băncilă și vă prezint Mesagerul. Iată care sunt subiectele acestei ediții. Protest cu îmbrânceri în capitală. Adepții partidului Șor au fost aduși astăzi la o nouă manifestație. Ei au cerut guvernului să le achite integral facturile din lunile de iarnă la energie, căldură și gaz. Pentru că poliția l-a interzis unora să intre în oraș, ei au blocat drumul. Se scumpește căldura din apartamente, locuitorii capitalei vor plăti cu circa 25% mai mult pentru o gigacalorie. Decizia a fost adoptată astăzi de Agenția Națională pentru Reglementare în Energetică, care va fi tariful aflați la Mesager. Dezvoltare economică, securitatea statului și ordinea în instituțiile de stat sunt prioritățile de bază ale Planului Național de Dezvoltare pentru anii 2023-2025, aprobat astăzi de Cabinetul de Miniștri. Aflați ce sumă de bani este prevăzută pentru realizarea acestuia. Rușia avansează pe 5 direcții în tentativa de a încercui orașul Bahmut. Între timp, Rusia se declară deschisă negocierilor cu Ucraina, dar potrivit Kremlinului nu va renunța la regiunile anexate. Protest cu îmbrânceli în centrul capitalei. Mișcarea pentru popor, din care fac parte Partidul Șor și Partidul Acasă Construim Europa, a organizat astăzi o nouă manifestație. Participanții au cerut guvernului să achite integral facturile tuturor cetățenilor pentru energia, căldura și gazele naturale consumate în lunile de iarnă. Din cauza restricțiilor impuse de autoritățile municipale, protestatarii nu au reușit să ajungă în Piața Maria Dunăr Naționale, așa că discursurile au fost ținute în fața primăriei. Între timp, poliția a blocat accesul spre capitală altor oameni care intenționau să ajungă la protest, iar ca reacție aceștia au blocat circulația pe drumul Stăuceni-Chișinău, dar și dinspre Băcioi. Primăria Capitalei, Guvernul, dar și Partidul PAS nu comentează acțiunile manifestanților, dar susțin că cetățenii au dreptul să protesteze pașnic. Protestul a început în fața Academiei de Științe. Deși Primăria Chișinău a emis un comunicat prin care anunța că sunt interzise manifestațiile de stradă în perioada 28 februarie-2 martie 2023, ulterior, când drumurile au fost blocate de mascați, reprezentanții municipalității au declarat că asta nu s-a făcut la indicația lor. Astfel, pe mai multe străzi s-au format ambuteiaje, iar oamenii au fost nevoiți să aștepte ore în șir transportul public. Da, de vreo oră stau și trebuie să mă duc în satul Ghidighici, dar piciorul la mine e operat, altul e paralizat, cum să plec eu? Le-au dat compensații, le-au dat și mai vorbim. Asta e de la Moscova, e tot agitația Moscovei. Protestatarii care intenționau să ajungă în fața guvernului au fost opriți de mascați în fața primăriei. Poliția a format un cordon pentru a împiedica eventuale altercații. Oamenii legii și unii manifestanți s-au luat și la bătaie. Oamenii care au venit la protest spun că doresc ca guvernul să le achite integral facturile la energie, gaz și căldură pentru lunile de iarnă. Să îi scump gazul, că doamna Maestandu el numai nică nu face, dar de mâncare nu-i rămâne nică. A venit să facem dreptate, că la noi nu-i dreptate, la noi tare e ușor de trăit. Tot ce le avem? Tot e mai ieftin ca toate țările. Am depus rezoluția din data de 19 februarie și la președinție și la parlament ca să fie achitate facturi în întregime pentru lunile decembrie, ianuarie și februarie și noi vrem un răspuns de la dânsii. O bună parte dintre protestatari au fost împiedicați să intre în oraș de către forțele de ordine. Aceștia s-au arătat revoltați și au blocat traseul Băcioi-Chișinău și Stăuceni-Chișinău. Na, nu știm nimica. Ne-au stopat și atâta. M-a vrut să intram pur și simplu în Chișinău. Oamenii s-au organizat, nimeni nu ne-a impus. Primarul ne-a chemat și ne-a întrebat cine vrea să meargă. Eu m-am pornit și am să ajung. Unde? Acasă.
Șoferii s-au arătat nemulțumiți după ce manifestanții aduși de Partidul Șor au blocat traseul pe ambele sensuri de deplasare. Unii au fost nevoiți să aștepte și până la 2 ore înainte de a se putea urni din loc. Două ore. La asta, la spital, să pe la piață trebuie. Am vreo jumătate de ori, de când eu duc produse alimentare la școală și la grădiniță, și aia ca stau și aștept. Trebuie să termin, dar eu de gen nici n-am început ruta. Susținătorii Partidului Șor au încercat să blocheze mașinile de poliție și o ambulanță. Protestul a degenerat în îmbrânceli, iar câteva persoane au fost reținute. Organizatorii acestor întruniri nu au vrut să conformeze deciziei primăriei și nu au respectat acea decizie care a fost stabilită. Încă o dată, în plus, constatăm că asta este doar o intenție de provocare și de destabilizare, cumva de a bulversa lucrurile în societate. Noi încercăm totuși să abordăm un aspect de comunicare, întâi de toate, și nici de cum un aspect care de forță. Reprezentanții Partidului Acțiune și Solidaritate spun că protestele au scopul de a destabiliza situația din țară. Contactat de Moldova 1, Guvernul Republicii Moldova spune că nu comentează protestul și respectă dreptul democratic al cetățenilor de a participa la manifestații pașnice. Se scumpește energia termică livrată de termoelectrica. Tariful a crescut cu peste 700 de lei pentru o gigacalorie după decizia de astăzi a Agenției Naționale pentru Reglementare în Energetică. Potrivit ANRE, locuitorii capitalei care au apartamentele conectate la sistemul centralizat de termoficare vor plăti 3577 de lei pentru o gigacalorie față de 2854 de lei cât era până acum. Asta înseamnă cu 723 de lei sau 25% mai mult. Termoelectrica și-a motivat cererea prin faptul că folosește mai puțină păcură și mai mult gaz, al cărui preț este mult mai mare decât cel reflectat în tariful anterior. Termoelectrica și CET Nord vor primi în avans 260 de milioane de lei pentru compensarea facturilor la energie termică în lunile februarie-martie ale acestui an. Banii vor fi alocați din Fondul de Reducere a Vulnerabilității Energetice. O decizie în acest sens a fost aprobată ieri de Comisia pentru Situații Excepționale. Detalii ne oferă colega mea, Ana Prisajniuc. Bun găsit, doamnelor și domnilor! Din avansul de 260 de milioane de lei destinat compensării facturilor la energia termică, 200 de milioane vor merge către termoelectrica. Din acești bani, întreprinderea urmează să procure păcură. Alte 60 de milioane sunt oferite către CET Nord pentru acoperirea decalajului de casă înregistrat de întreprindere pe perioada rece a anului. Un detaliu important, dacă mărimea avansului va depăși suma compensațiilor acordate către consumatori, atunci companiile vor restitui soldul către Ministerul Muncii și Protecției Sociale. Tot ieri, Comisia pentru Situații Excepționale a decis prelungirea autorizației de mediu pentru uzina metalurgică de la Rezina până în data de 31 martie 2023. O altă decizie CSE se referă la completarea listei de documente necesare pentru dobândirea cetățeniei Republicii Moldova. Astfel, solicitanții cu vârsta de peste 14 ani vor trebui să prezinte datele biografice și certificatul de cazier judiciar emis de autoritățile Republicii Moldova și ale statului de origine. Cererile vor fi coordonate cu SIS, iar termenul maxim de examinare a lor este de 6 luni. Tot ieri, CSE a decis alocarea a peste 16 milioane de lei pentru Compania Națională de Asigurări în Medicină pentru acoperirea cheltuielilor generate de acordarea serviciilor medicale pentru cetățenii refugiați din Ucraina. Acestea au fost informațiile. O companie avia low cost ar putea să opereze zboruri din și spre Republica Moldova. Președintele Parlamentului Igor Grosso a discutat la Dublin cu reprezentanții uneia dintre cele mai mari companii aeriene din Irlanda. Detalii în câteva clipe. Dezvoltarea economică, securitatea statului, dar și ordinea în instituțiile de stat, acestea sunt prioritățile de bază care se regăsesc în Planul Național de Dezvoltare pentru anii 2023-2025, aprobat astăzi de Cabinetul de Miniștri. Pentru realizarea acțiunilor propuse, guvernul estimează un buget de peste 50 de miliarde de lei.
Obiectivele Planului Național de Dezvoltare rezultă din angajamentele internaționale ale țării noastre, inclusiv acordul de asociere Republica Moldova-Uniunea Europeană. Potrivit prim-ministrului Dorin Recean, printre priorități se numără infrastructura, securitatea energetică și protecția socială, acestea fiind principalele domenii în care se vor face cele mai mari investiții în următorii 3 ani. Este vorba despre 480 de kilometri de drumuri publice naționale, reabilitarea la 3 poduri rutiere la frontieră peste Prut și unul peste Nistru. Foarte important este dezvoltarea infrastructurii de management al deșeurilor în mai multe raioane din Republica Moldova. Sisteme de irigare pentru aproximativ 68.000 de hectare, în așa fel încât să putem să creștem gradul de utilizare a terenurilor agricole neutilizate cu cel puțin 20%. Printre priorități se numără și construirea liniei electrice aeriene de înaltă tensiune între Vulcănești și Chișinău, cu capacitatea de 400 de kW, construirea locuințelor sociale, modernizarea căminelor studențești și construirea a 5 platforme industriale multifuncționale. Pentru implementarea reformelor și a politicilor în cadrul Programului Național de Dezvoltare pentru următorii 3 ani, sunt prevăzute 51,7 miliarde de lei, dintre care aproximativ 70% deja au fost planificate în cadrul bugetar pe termen mediu, iar 30% din mijloacele financiare urmează a fi colectate cu suportul partenerilor externi. Potențialul de irigare existent în țară trebuie dezvoltat astfel încât agricultorii să poată crește produse de calitate și competitive. Guvernul împreună cu fermierii, în parteneriat cu instituțiile finanțatoare internaționale, încearcă să identifice soluții pentru a extinde accesul agricultorilor la apă pentru irigare. Ministerul Agriculturii examinează mai multe posibilități de atragere a investițiilor internaționale și private în acest sector pentru a reduce riscurile schimbărilor climatice care afectează tot mai mult agricultura din țara noastră. Producătoarea Aurelia Cecoi din raionul Anenii Noi își dezvoltă afacerea pe 80 de hectare de terenuri agricole. Cultivăm legume în câmp deschis, cartofi, morcovi, ceapă, sfeclă roșie. Avem, lucrăm deja 7 ani. Vrem ieșire la export. Nu vrem să ne oprim la materie primă. Fermierul Valentin Pântea are o livadă de alună la Călinești, Fălești. În 2020 a hotărât să fondeze o asociație și să ia în comodat sistemul de irigare centralizat din localitate pentru a-l reabilita și acum este în căutare de investiții. În an secetos avem probleme foarte mari. De aceea și ne luptăm. Încercăm să facem, să ajungem la conștiința, spunem, producătorilor, că fără irigare nu avem nimic. În prezent, o mare parte a infrastructurii centralizate de irigare din țară este deteriorată, spun experții. S-au creat 35 de asociații ale utilizatorilor de apă care au preluat în gestiune 30 de sisteme centralizate de irigare, dar din aceste 30, doar 18 funcționează. Agricultorii și-au asumat chiar decizia de a prelua aceste sisteme în scopul de a le păstra și a nu permite deteriorarea în continuare. Autoritățile susțin că în 2023, cu ajutorul partenerilor de dezvoltare, prioritar vor pune accent pe restaurarea infrastructurii de irigare din țară și pe reabilitarea și construcția unor lacuri de acumulare. Vorbim de Banca Mondială, care ne-a dat un ajutor de 25 milioane de dolari, care vor fi investiți în 3 sisteme centrale de irigare. Suplimentar avem discuții cu Agenția Franceză de Dezvoltare. Plus la aceasta, deci statul continuă să subvenționeze procurarea de tehnică, echipament pentru irigare, utilaje pentru irigare. Dacă acum 30 de ani Republica Moldova iriga peste 300.000 de hectare, din terenurile sale arabile, în prezent este irigată o suprafață de 10 ori mai mică. O companie avia low cost ar putea să opereze zboruri din și spre Republica Moldova. Președintele Parlamentului Igor Grosu a discutat la Dublin cu reprezentanții uneia dintre cele mai mari companii aeriene din Irlanda. Șeful legislativului le-a dat asigurări că autoritățile Republicii Moldova sunt gata să ofere operatorului de zboruri condiții optime de activitate. Într-o postare pe Telegram, deputatul Pasăra Dumarian a scris că cea mai mare barieră pentru ca această companie să vină în țara noastră erau taxele exagerate
proaste de la aeroportul Chișinău. Le-am comunicat că taxa de dezvoltare de 9 euro urmează să fie eliminată. În același timp, aeroportul va oferi reduceri de până la 70% la restul taxelor aeroportuare pentru companiile aeriene care vor deschide rute noi și vor transporta un număr mare de pasageri, a menționat Radu Marian. Amintim că ieri un operator aerian a anunțat că își suspendă zborurile spre și din Republica Moldova, începând cu data de 14 martie. Oamenii din raionul Soroca pot beneficia săptămâna aceasta de consultații profilactice gratuite. În acest scop, o echipă mobilă de medici care operează cu un complex radiodiagnostic pentru investigarea cutiei toracice va putea examina peste 1000 de pacienți din toate satele care fac parte din componența acestui raion. Cheltuielile sunt acoperite de Compania Națională de Asigurări în Medicină. În satul Parcani, pacienții își așteptau rândul conform listelor întocmite de specialiștii de la Centrul Medicilor de Familie din localitate. Aici sunt investigați circa 120 de pacienți din trei localități ale comunei. Iarna asta a mai fost rășită și ne îngrijă totuși. Am venit să trec, să văd, aștept rezultatul, dar nu. Sper să fie bine, să nu fie rău. Am venit din satul vecin din Boloabe ca să trecem aici, că lucrăm și e obligatoriu la lucru. Avem trecut rentgen și bine că ne-l aduce în sat. Nu trebuie să ne ducem în raion, că e cheltuitură. Probleme nu avem, dar mulțumesc că au venit. Nu facem drum la oraș, la stăm acolo programare, și pe aici, pe acolo, dar dacă e loc, e mai ușor. Prioritar sunt supuși investigației persoanele nevoiașe cu grad de invaliditate și cei care au probleme de sănătate legate de bolile pulmonare. Este un serviciu foarte binevenit din partea Companiei de Asigurări Medicină, care ne scutește de anumite cheltuieli, atât instituția medicală, cât și persoanele, pentru a face un drum către raion. Este pus accentul pe categoriile bolilor pulmonare, tuberculoza, cancerul, dar în timpul investigațiilor sunt diagnosticate și alte patologii. În urma rezultatului primit, pacienții sunt referiți către consultații de specialiștilor înguști. Consultațiile profilactice sunt gratuite, acoperite din mijloacele financiare ale Fondului Măsurilor de Profilaxie al CNAM. Alte echipe mobile acordă servicii medicale stomatologice copiilor din raioanele Sângerei și Telenești. În prag de primăvară calendaristică, vremea a luat o razna în toată Europa. Trafic anevoios, ger și polei în mai multe județe din România și în Serbia, mii de oameni au rămas fără electricitate după ce o furtună de zăpadă a doborât copaci și piloni. Continuăm cu alte subiecte. Un ofițer de urmărire penală din municipiul Chișinău și altul din Cimișlia au ajuns pe mâna oamenilor legii. Cei doi sunt cercetați pentru că ar fi comis un abuz de serviciu accesând de pe telefonul mobil contul bancar al unui bărbat care s-a aruncat în gol în noiembrie 2022. După mai multe încercări, aceștia au sustras suma de 1400 de dolari. Faptele a fost descoperită după ce mama bărbatului decedat a anunțat autoritățile despre lipsa banilor în urma perchezițiilor efectuate în birourile de serviciu. La domiciliile și în automobilele personale ale angajaților vizați au fost depistate și ridicate mai multe probe relevante. Suspecții au fost reținuți pentru 72 de ore. Unul dintre ei cooperează cu ancheta. Ofițerii de investigație și mascații de la Fulger au descins cu percheziții într-un local din orașul Briceni, unde a fost descoperită activitatea ilegală a unei săli cu jocuri de noroc. Potrivit poliției, afacerea ilegală era coordonată de un bărbat de 44 de ani. În timpul perchezițiilor, în sală au fost surprinse 11 persoane, 6 dintre care în trecut au fost cercetate cu legea. La jocurile de noroc ilegale erau admise și persoane consumatoare de alcool și substanțe narcotice. Oamenii legii au ridicat 750 de fișe pentru poker, aproximativ 17.000 de lei, 5.500 de euro în scrisuri de ciornă, zaruri și cărți de jucat. Veniturile obținute din activitatea cazinoului clandestin erau folosite pentru finanțarea unor structuri criminale.
Doi oameni au murit, iar altul a ajuns la spital după ce locuința în care se aflau a fost cuprinsă de flăcări. Tragedia a avut loc azi dimineață în sectorul Buiucane al capitalei. La fața locului au intervenit 4 autospeciale pentru a lupta cu flăcările. În timpul intervenției, pompierii au reușit să salveze o femeie de 74 de ani, care a fost preluată de ambulanță. Alte 2 persoane, un bărbat și o femeie de 73 de ani și respectiv 54 de ani, au decedat. În ultimele 24 de ore, salvatorii și pompierii au intervenit în 18 situații de risc. Continuăm cu alte subiecte. Forțele ruse și-au intensificat ofensiva în estul Ucrainei, în tentativa de a încercui orașul Bahmut, devenit scena celor mai sângeroase lupte în ultimele luni. Situația din jurul Bahmutului este extrem de tensionată. Rușii avansează pe 5 direcții, încercând să taie liniile de aprovizionare ale apărătorilor ucraineni din oraș și să-i forțeze să se predea ori să se retragă. Acest lucru ar oferi Moscovei prima victorie din ultima jumătate de an și ar deschide calea spre capturarea altor centre urbane din regiunea Donețk. Între timp, Rusia se declară deschisă negocierilor cu Ucraina, dar, potrivit Kremlinului, nu va renunța la regiunile anexate. De luni de zile, forțele ucrainene luptă împotriva rușilor care vor să încercuiască orașul Bahmut. Tot mai crâncene sunt luptele de stradă. Militarii ucraineni își păstrează pozițiile de apărare în centrul orașului. Tot împușcăm acești șacali, iar ei continuă să apară ca gândacii din spatele sobei. Nu avem altă soluție, apărăm cum putem și ce putem. Ми тримаємось, ми лупимось. Rezistăm, îi lovim cu ce avem. Rezistăm împotriva infanteriilor. Ei nu-și cruță oamenii. Zona este plină de cadavrele lor. Nu sunt foștii deținuți din grupul Wagner. Este armata rusă regulată. În ultima perioadă, atacurile sunt tot mai intense, iar militarii trebuie să fie întotdeauna pe poziții. În fiecare zi atacă în grupuri mici. Nu atacă în formații mai mari ca în Soledar, în care erau până la 50 de soldați. De obicei, atacă în grupuri de 10. Sunt trupe regulate care au grijă de cei uciși și răniți. Îi evacuează. Potrivit militarilor, tactica atacatorilor nu s-a schimbat esențial, însă atacurile s-au intensificat. Se aud explozii în fiecare minut. Situația din jurul Bahmutului este tot mai complicată, spune președintele Volodymyr Zelensky. Постійно ворог знищує все, що можна використовувати для захисту наших позицій, для закріплення і оборони. Наші воїни, які обороняються на Бахмутському напрямку, справжні герої. Președintele Volodymyr Zelensky a anunțat că Washingtonul va aloca asistență de încă $1 miliard. Anunțul a fost făcut după întrevederea cu secretarul Trezoreriei Statelor Unite, Janet Yellen. În total, în ultimii ani, Statele Unite au oferit Kievului asistență în valoare de aproximativ $50 miliarde pentru a face față invaziei. Totodată, statul major ucrainean anunță că au fost respinse peste 60 de atacuri ale trupelor rusești în ultimele 24 de ore. Rusia își concentrează eforturile ofensive în direcțiile Kupiansk, Liman, Bahmut, Avdiivka și Shakhtarsk. La o zi după distrugerea unui avion militar rus în apropiere de Minsk, Rusia a livrat Republicii Belarus sisteme de rachete tactice Iskander, sisteme de apărare antiaeriană S-400 și aproximativ 1 milion de proiectile de diferite calibre, a declarat președintele Belarus Alexandru Lukashenko în cadrul unei reuniuni cu serviciile de forță privind achiziția de armament. În prag de primăvară calendaristică, vremea a luat o razna în toată Europa, după ninsori viscolite, ger și polei. Peste unele zone din România s-au abătut ploile torențiale și inundațiile. În schimb, a nins abundent în Serbia, Bosnia, dar și în Spania și chiar în Maroc. Trafic anevoios, ger și polei în mai multe județe din România. De câteva zile la munte este vreme rea, iar zeci de turiști au rămas blocați în Bâlealac din cauza vântului extrem de puternic. Mii de oameni în mai multe localități au rămas în beznă, după ce vântul a doborât la pământ stâlpii de electricitate. În același timp, în vestul României, oamenii luptă cu inundațiile provocate de ploile abundente și topirea zăpezii.
În județul Timiș, 65 de copii și profesori de la o școală și o grădiniță au fost evacuați. Echipele de intervenție au întărit digul după ce nivelul apei a crescut cu un metru în mai puțin de 2 ore. Mai multe gospodării au fost inundate. Este totul sub control, apele se retrag, motopompele trag continuu, atât de pe străzi cât și din gospodăriile oamenilor. Și în Sârbia, mii de oameni au rămas fără electricitate după ce o furtună de zăpadă a doborât copaci și piloni, iar chiciura a pus la pământ firele electrice. Zeci de copaci au fost smulși din rădăcină de rafalele violente ale vântului. A nins abundent și în Bosnia, unde s-a așezat un strat de zăpadă de peste 40 de centimetri. Iar în Croația, peste 300 de oameni și-au petrecut noaptea în mașini, la benzinării sau în centre de asistență, după ce drumurile spre și dinspre coasta Adriaticii au rămas închise din cauza zăpezii și a vântului puternic. A nins și în Maroc, iar temperaturile au coborât dramatic. În Barcelona și insulele Baleare, unde zăpada poate fi văzută destul de rar, ninsoarea este motiv de bucurie, atât pentru copii cât și pentru adulți. Este frumos, diferit. E foarte drăguț, da, pentru că îmi place zăpada. Potrivit meteorologilor, ciclonul Juliet a adus în regiunile spaniole temperaturi neobișnuit de scăzute și vânturi puternice. Insula Mallorca este sub cod roșu de vânt. Rafalele ar putea atinge și 90 de km pe oră, iar valurile de pe coasta de nord ar putea să se ridice până la 8 metri. Gala premiilor pentru debut în literatură a reunit astăzi tineri și scriitori, cititori și membri ai juriului care au selectat și evaluat aparițiile editoriale la compartimente precum poezie, proză, eseu și critică literară. La cea de-a patra ediție, organizatorul evenimentului, Biblioteca Municipală Bogdan Petricei cu HD-ul, a instituit și un premiu special Iulia HD-ul, care i-a fost oferit Andei Vahnovan pentru cartea sa de poezie Sârme. Este un eveniment pentru care am venit de la Londra și sunt onorată că mi s-a acordat acest frumos premiu la mine acasă. Cu atât mai mult că este și ziua mamei mele, Veta Ghimpu Munteanu, splendida mea mamă, și acest premiu va fi dedicat mamei mele. Cartea Totul va fi bine a fost premiată la categoria poezie. Mă bucură, mă emoționează, mă încurajează și mă responsabilizează. Pentru că, desigur, că vreau de acum încolo să validez premiul pe care l-am luat și să demonstrez că pot crește. Alexandru Popescu a fost distins cu premiul pentru proză. Primul său roman, Montana, este inclus și în campania de lectură Chișinăul citește. Aprecierea este importantă, a spus Alexandru Popescu în direct de la Londra. Nu este doar premiul meu, aș zice mai degrabă că e premiul sutelor de copii care au crescut în Transnistria, care au suferit de pe urma acelui conflict, urmările lui. Un trecut traumatizant. Premiul pentru critică literară a fost acordat pentru o cercetare neobișnuită, Răul interpretări literare. Cercetare științifică care investigează problema răului și reprezentarea acestei probleme în creații literare. În mare parte m-am axat pe literatura română. Ne dorim să dăm aripi tinerilor scriitori, tinerilor care scriu poezie, proză, eseu și, bineînțeles, deja fac și critică literară. Acest concurs îi include în circuitul literar. Gala premiilor a culminat cu prezentarea colecției de vestimentație realizată de designerul Corina Hamureac. Sursa sa de inspirație este covorul și mărțișorul, două simboluri incluse în lista UNESCO. Urmăriți în continuare știrile din lumea sportului.